noapte. Să închid apa și să mă duc să mă culc. Mai întâi să-mi iau pijama. Nu pot dormi așa. Ia. Ok, și să mă culc. Lumina, stânge-te. Of, ce de greu să stinge asta. Ce bine că lumina asta e automată. N-a simțit, că o să le fur tot. Nu. Și să le mai fur. Calculatoarele n-au sens. Nu mai e nimic important. Gata, pot să mă duc. Ce s-a întâmplat? A venit cineva în casă la noi. Mirea, ce? A venit cineva în cameră la noi și în casă și a furat totul. Ce a furat? Doar ce? A furat trofeul meu de matematică. Și poți să faci matematică adăugătoare și să iei alt trofeu. Dar ăla era important pentru mine. Of, eu mă culc, du-și ți-l caută singură. Bine, prieteni, asta a fost partea 1 de prietenii și familia mea. Dacă vreți partea a doua, scrieți coment și o vă fac. Pa, pa!